Uite, abia acum l-am așteptat bine. Mami! Da. M-am supărat pe tine dacă faci așa. Nu vorbesc cu Dar ce tine. vrea? De ce? Mi-a trântit clama cine știu unde ne-a scos din casă. Da, dă-i-le înapoi. Apă pe costa. Apă pe costa. Păi, ce arătare urâtă. Mami, taco. Nu știu, ce-o fi având? Întreabă, ce ai acolo, băi, urâtului? Berute. Cantaneta în căni. Mami, mami, mama. Da-mi bati. Elena, stai o secundă că nu pot. Mama. Elena, mă doare purta. Mami, îmi bate. Mami. Vreau apă. Hei! Păi așa faci. Uite aici. Păi rușinică, e rușinică. Rușinică. Aici. La pe masă. La pe masă. Dar de ce nu-i voie să umble? Păi vezi, Elena, după ce te pun aici, tu mai umbli peste tot. Mocături. Cine era? Mocături. A fost Moș Crăciun la noi? Da. Și ce-a adus la fetiță? Nu. Tenu. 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 Da? Da. Da. De. Nu umblăm acolo. Că. Am spus nu. Am spus nu umblăm acolo. Ce mă doare? Bă, ce mai fac aici? Mai ușor. Vreți să fac ceva? Vreți să fac ceva? Uite-te, Vreau mami. Da. Ce? O fiert. Dar cu ce îl mănânci? Vreți un pic de ouă licuță? Nu. Nu? Așa se face? La fiertare atunci, nu? Da. Sau măluț tare, nu? Da. Nu, bun, hai. Mica, mamica. Câte vrei? Dar nu știu, Alex. Alex! Nu vrei unul fierte? Câte fac, băieță? Hai să facem un buțet fierte, hai. Uite la tati acolo, cu tati. Ăsta uite. Da? Și tu? Hai. La copii. La copii. În cap aici? Dai. Vrei și tu? Totul, Nu știu mami. dacă doar dacă mănânc, Voi dacă bun vrei să două, faci doar să poftă. mănânc. Copii. Mănâncă dimineața dacă mănânc. De copii. Dar nu-i prea puțin, nu-i prea mic, că stai să pun atunci în asta mare pe ea. Oi. Nu vreau. Mata. Dar să fie pe fund, să nu pun să pun asta. Hai să facem asta. Ce? Cum sare? O doamnă mic. Gata, prea mult. Nu-i vin? O doamnă mic. Mai și cu doamne. Burta, piciorul de dat aici. Și rău măcar. Mica. O doamnă mic. Că trebuie să filmat în pic, să vezi o știu și arată. Acolo. Cât îți ia să fie fac ouăle? Acolo. Să ia mai mult, nu? 5 minute. Acolo. Cel puțin. Acolo. Hai aici la tati. Acolo. Unde? Acolo. Unde? Acolo. Acolo. Unde? Acolo stau aici. Acolo stau aici, ea încă nu face diferență între acolo și Hai în aici. locul meu. Vrei acolo unde stă tati? Sau unde? Acolo. Hai. Nu vreau. Să nu face diferență între acolo, aici, acolo. Dă-i multe, uite mine, uite. Uite mine, uite. Am pus și pentru tine uțe. Vreau uite. Am pus la fiert o uțe și pentru tine. Am luat, Costel, ai văzut o pâine de aia cu cocaci de aia, cu nu știu ce e, vorbian, dar mi se părut cam crocată, cam tare. Nu știu cum e, are piață. Dar mi se părut cam crocată, hai să iau una asta de pâine.
Du-te la tati, că mama doar în picioare. Nu speria, te rog. Du-te la tati. Du-te la tati în brațe, dacă vrei în brațe. Că mami nu te poate ține, iubita. Vreau. Și eu vreau. Ce vrei? Da, dar mami fierbe oțele. Asta filmează o noapte întreagă. Iubita lui mama, dar oțele nu se papă crude, trebuie să fiarbă. Nu trebuie să fiarbă oțele.